Salut! Mă numesc Serbianu Laura și sunt eleva în clasa 10 la Liceul Teoretic Mihai Eminescu din orașul Ungheni. Frecventez orele de proiectare și dezvoltare web din cadrul proiectului TechWheel în fiecare școală. Aș vrea să împărtășesc experiența mea de la TechWheel. Pot să încep prin a spune că TechWheel este cea mai bună alegere pe care am putut să o fac, deoarece m-a ajutat foarte mult să înțeleg ce înseamnă cu adevărat programarea. Înainte să intru în proiectul TechWheel în fiecare școală, nu aveam o viziune foarte clară asupra programării, dar știam că vreau să-mi aprofundez cunoștințele în acest domeniu. Dacă să fac o comparație între codul pe care îl scriam înainte și codul pe care îl pot scrie acum, diferența este una foarte mare. În timpul acestui proiect mi-am dezvoltat foarte mult gândirea logică, dar și cea critică, învățând cum să abordez unele probleme și cum să scriu un cod cât mai bun, lucruri pe care nu le puteam face fără TechWheel din cauza că nu aveam o traiectorie exactă și nici sprijinul necesar. Iar faptul că am avut pe cineva care să mă ghideze și să-mi ofere ajutor de fiecare dată când am avut nevoie, a făcut o diferență enormă. Pe lângă tot sprijinul tehnic, am avut și sprijin din punct de vedere moral, care pe mine m-a ajutat foarte mult. M-a învățat cum să lucrez eficient, să fiu productivă și cum să analizez anumite situații. În concluzie, TechWheel mi-a oferit oportunitatea de a evolua și de a învăța atât de multe lucruri. Cu siguranță recomand tuturor elevilor care vor să învețe programarea și care vor să aibă rezultate concrete.